Această generație este cuprinsă în intervalul a 30 de ani. Eu am pus începutul, să zic, în Revoluție. Această generație a Revoluției a ajuns la o maturitate deplină. Cei din partea cea mai de jos a ei, ca vârstă, adică cei de leatul meu, care au astăzi în jurul a 50 de ani, nu și-au spus încă ultimul cuvânt. Dar datoria acestei generații este să ducă până la capăt idealurile Revoluției. Și acum aceste idealuri au fost cumva nuanțate. Libertatea trebuie obținută până la capăt și decomunizarea nu se mai poate face neapărat la nivel de structuri. Nu mai folosește, deși ar fi bun așa din punct de vedere moral, o lege a lustrației, dar o putem face la nivel de mentalitate. Pentru că, atenție, mentalitatea este una care se molipsește. Sunt oameni tineri care habar n-au de comunism, au fost născuți după Revoluție și care cred că a fost bun comunismul, care plâng după unii dintre cântăreții comunismului, care pleacă după fentele unor falsi patrioți, care amestecă elemente naționaliste cu elemente comuniste și care din această pricină bâșbuie și rătăcesc. Și se întâmplă la toate nivelurile, să știți. Nu doar la nivelul omului simplu, care nu este la curent cu teoriile politice, care n-a fost preocupat de toate subtilitățile vieții politice, care nu e interesat de istoria recentă, nu. Se întâmplă și la nivelul oamenilor politici care fac parte din structurile de putere ale statului. Și decomunizarea mentalității publice este un alt ideal al nostru. Idealul generației Revoluției este să lase o moștenire bună generațiilor care urmează și să facă legătura dintre generația interbelică pe care noi am avut posibilitatea să o cunoaștem și de la care am putut să învățăm multe, multe lucruri bune, cu această generație nouă, tânără, proaspătă, care va trebui să ducă mai departe națiunea română.